se scutură din salcâm o ploaie de miresme. Bunicul stă pe prispă, se gândește. La ce se gândește? La nimic, înnumără florile care cad. Se uită în fundul grădinii, se scarpină în cap, iar înnumără florile scuturate de adiere. Pletele lui albe și crețe parcă sunt niște ciorchini de flori albe. Sprâncenele, mustățile, barba, peste toate au nins ani mulți și grei. Numai ochii bunicului au rămas ca odinioară, blânzi și mângâietori. Cine trânti poarta? Credeam că s-a umflat vântul. O, bată-vă norocul cocoșei moșului! Un băietan și o fetiță, Rușii și Bucălai, sărutară mânele lui tata moșu. Tata moșule, zise fetița, de ce zboară păsările? Fiindcă au aripi, răspunse bătrânul, sorbind-o din ochi. Păi, rațele n-au aripi, de ce nu zboară? Zboară, zise băiatul, dar pe jos. Bătrânul cuprinse într-o mână pe fată și în cealaltă pe băiat. O, voinice moșului! Și zâmbi pe sub mustăți și îi privi cu atâta dragoste că ochii lui erau numai lumină și binecuvântare. Tata moșule, dar cocorii unde se duc când se duc? În țara cocorilor. În țara cocorilor? Da. Dar rândunelele unde se duc când se duc? În țara rândunelelor. În țara rândunelelor? Da. Tata moșule, aș vrea să-mi crească și mie aripi și să zbor sus de tot până în slava cerului, zise băiatul, netezindu-i barba. Dacă ți-o crește ție aripi, mie să-mi prinzi o presură și un sticlete. Da, păi ce fel și mie? Fata se întristă. Bătrânul o mângâie și zise băiatului. Bine, să prind și pentru tine, să prind și pentru ea. Ție două și mie două, nu-i așa, tată moșule? Firește, ție două, lui două și mie una. Cum de nu? Mie un scatiu. Ce fericit sunt! Băiatul încalecă pe un genunchi și fata pe altul. Bunicul îi joacă. Copiii bat din palme. Bunicul le cântă, măi cazace căzăcele, ce cați noaptea prin argele. O femeie uscățivă intră pe poartă cu două doniți de apă. Copiii tăcură din râs și bunicul din cântec. E muma lor și fata lui. Cum îl văzu, începu. Pii, tată și dumneata, iar îi râzgâi, o să-ți se suie în cap. Femeia intră în casă. Să-i bată norocul și sănătatea, șopti moșul, ca și cum ar fi mustrat pe cineva. Și sărută în creștetul capului și pe unul și pe altul. Și iar începu râsul și jocul și cântecul. Se osteni bunicul, stătu din joc. Copiii începură să-l mângâie. Din vorbă în vorbă, copiii se făcură stăpâni pe obrajii bunicului. Partea asta este a mea și partea asta a mea. Mustața asta e a mea și asta a mea. La barbă se încurcară. Bunicul îi împăcă zicându-le, pe din două. Și copiii o și despicară cam repede că bătrânul strânse din ochi. Jumătate mie și jumătate mie. Și după ce o împărțiră frățește, începu lauda. Băiatul, mustața mea e mai lungă. Fata, ba, a mea e mai lungă. Și băiatul întinse de o mustață și fata de alta, ba lui, ba ei, să fie mai lungă. Pe bunic îl trecuseră lacrimile, dar tăcu și îi împăcă zicându-le. Amândouă sunt deopotrivă. Și-a mea și-a ei. Și-a mea și-a lui. La obraj, cearta se aprinse mai tare. Partea mea e mai frumoasă. Ba a mea că e mai albă. Bunicul zâmbi. Ba a mea că e mai caldă. Ba a mea că e mai dulce. Ba a mea că nu-i ca a ta. Ba a mea, care are un ochi mai verde. Ba a mea, care are un ochi și mai verde.
Bunicul abia se ținea de râs. Ba mea! Ba mea! Și băiatul, înfuriindu-se, trase o palmă în partea fetei. Fata țipă, sări de pe genunchiul bătrânului, se repezi și o trase o palmă în partea băiatului. Băiatul, cu lacrimi în ochi, sărută partea lui și fata, suspinând, pe a ei. Mama lor ieși pe ușă și întrebă răstit. Ce e asta, vierne adormiți? Obrajii bunicului erau roșii și calzi și, surâzând fericit, răspunse fiesii. Lăsați pe copii să vină la mine!